Pe teritoriul țării românești și în zonele învecinate, în secolul XVI, încă se vorbea unul din dialectele limbii trace, limba getodacă sau moesodacă, după cum vom constata în cele ce urmează. Pelerinul creștin Piacenza, care a călătorit în Țara Sfântă prin anii 570 era noastră, în apogeul stăpânirii bizantine, spunea că la mănăstirea din Sinai se vorbea pe lângă greacă, latină și egipteană, se vorbea și un dialect al limbii trace numit mesian, de origine moesodacă. După cum vom vedea în cele ce urmează, chiar în zilele noastre în zona mănăstirii Sinai, sunt beduini care recunosc că au origine vlahă, înaintașii lor, ajungând în zona Sinai prin anul 570, când vorbeau probabil un dialect trac. Această informație demonstrează că, în secolul VI, influența tracă nu dispăruse complet, ci ea a persistat în unele comunități monahale. Având în vedere că Imperiul Bizantin menținea legături strânse cu teritoriile dunărene, este posibil ca acești călugări să fi fost de origine getodacă, romanizată sau chiar exilați din regiunile balcanice. Dialectul trac, numit besian, a fost o variantă târzie a limbii trace, vorbită în regiunile balcanice, chiar și după romanizare. Traca era utilizată în special de popoarele tracice din munții Rodopii, Moesia și regiunea Dunării inferioare. Se știe că dialectele limbii trace au fost limba dacă, limba getică și limba moesică. În articolul Tracian Tracio, Wojciech Sowa, de la Universitatea Adam Mickiewicz, Polonia, spune că Simeon Metafrastul, secolul al X-lea, în biografia sa despre Sfântul Teodosie Cenobiarhul, a susținut că traca era vorbită într-o mănăstire construită pe muntele Sinai atunci când Teodosie a vizitat-o, adică în secolul al V-lea. Erau 4 biserici, câte una pentru fiecare dintre cele 3 națiuni din care era compusă în principal comunitatea sa, fiecare vorbind o limbă diferită. Națiunile în care a fost împărțită au fost grecii, care erau de departe cei mai numeroși, armenii, cărora li s-au alăturat arabii și perșii, și, în al 3-lea rând, besii, care cuprindeau toate națiunile nordice de sub Tracia. Fiecare neam a cântat prima parte a liturghiei până la sfârșitul Evangheliei în propria biserică, iar după Evanghelie toți s-au adunat în biserica grecilor, unde au săvârșit partea esențială a jertfei în greacă și au comunicat cu toții împreună. Elena N. Drăghici-Vasilescu de la Oxford Center for Mission Studies publică articolul Mănăstirea Sfânta Ecaterina de pe muntele Sinai și Românii, în care vorbește despre urmașii vlahilor întâlniți în zona mănăstirii Sinai. Potrivit istoricului Kurt Weitzmann, în secolul VI, călugării care se stabiliseră în zona Sinai erau hărțuiți de beduini, așa că au trimis o petiție împăratului Justinian cerând construirea unei mănăstiri pentru protecție. Împăratul, preocupat atât de securitatea frontierelor exterioare, cât și de propagarea credinței, a aprobat cererea lor și a construit mănăstirea sub forma unei fortărețe. După ce mănăstirea a fost construită, Justinian a adus din zona Traciei, în care chiar el se născuse, mercenari pentru a proteja mănăstirea. Aceștia s-au căsătorit cu localnici și au format un nou grup etnic, tribul Gebalieh, care, deși a devenit musulman, a continuat să servească mănăstirea, primind hrană zilnic de la călugări. Istoricul John Nandris afirmă că prima grupare de mercenari adusă de Justinian în zonă provenea din sud-estul Europei, dintr-o zonă numită Vlah, și era formată dintr-o 100 de bărbați traci, cu familiile lor. Acestora s-a alăturat încă 100 de persoane din Egipt, cu care au format tribul Gebalieh, care păstrează o serie de tradiții orale legate de originea lor vlahă. John G. Nandris crede că cei 100 de vlahi au fost de la sudul Dunării. Acești vlahi, la sosirea lor la mănăstire, au găsit călugări vlahi care și ei vorbeau tracă, pe la anii 500 după Hristos, dar și pe la anii 570, după cum o spune pelerinul creștin Piacenza. Cum urmașii tracilor de pe la anii 600, de la mănăstirea Sinai, aveau cunoștințe despre o serie de tradiții vlahe transmise oral,
Asta ne spune că unele dialecte ale limbii trace s-au păstrat atât în timpul Imperiului Roman, dar și după invazia slavilor. Vlahii din zona Sinai și-au păstrat religia creștină cel puțin până în secolul XIII. Ulterior, după mărturiile istoricilor și călătorilor, au trecut treptat la islam, fără să-și fi pierdut cu totul conștiința originilor lor creștine vlahe. Intrând în contact cu populația arabă localnică, și-au schimbat aspectul fizic și îmbrăcămintea, totuși călugării au notat în manuscrisele mănăstirii că ei prezintau un tip antropologic diferit de ceilalți beduini din peninsulă și au în dialectul lor cuvinte de origine necunoscută. Înainte de a trece la următorul exemplu care confirmă că dialectele limbii trace erau vorbite chiar și în secolul XII, să prezentăm câteva aspecte legate de mănăstirea Sinai. Aflată în Sinai, Egipt, mănăstirea Sfânta Ecaterina din muntele Sinai este cea mai veche mănăstire creștină în care viața monastică nu a fost întreruptă, având o istorie de 17 secole. Aici se găsește cea mai veche bibliotecă creștină, unde s-a descoperit recent un document cu experimentele medicale aparținând medicului grec antic Hipocrate. Mănăstirea a fost construită pe locul în care Dumnezeu i s-a revelat lui Moise sub forma rugului aprins. Această sfântă mănăstire este legată încă de la începutul fondării ei de poporul vlah. Între anii 527 și 565 era noastră, împăratul Justinian ridică aici mănăstirea rugului aprins, pentru a cărei construcție aduce din ținutul vlah 100 de familii de valahi. Numele mănăstirii este schimbat un secol mai târziu după aducerea moaștelor Sfintei Ecaterina în biserică. Zidirea bisericii este făcută și cu ajutorul celor 100 de vlahi, care participă la ridicarea unui adevărat colos din piatră, zidit și păstrat aproape în forma inițială până în zilele noastre. După încheierea lucrărilor, această comunitate de vlahi a rămas pe loc în slujba mănăstirii. La început aceștia erau numiți Besi. Besii a fost un trib tracic care locuia în valea superioară a Hebrosului și care, datorită naturii lor războinice, au devenit imaginea pentru toți nativii din Tracia. O parte din Besii au fost relocați cu forța în regiunea Dobrogei, poetul Ovidiu remarcând o comunitate de Besii care trăia lângă Tomis. Autorul bizantin Checaumenos a scris că vlahii provin din daci și Besii care au migrat din patria lor dintre Dunăre și Sava în Epir, Macedonia și Helas. Recunoscând originea latină a comunității vlahe din Sinai, arabii i-au numit și Ilah, ca o variantă a lui Vlah. În timp, coloniștii creștini din Sinai vor fi recunoscuți drept oameni de munte sub numele generic de Gebalie sau Gebalia, întâlnit și ca Gebalieh, Jabalia sau Gabalia, care se apropie de Gebeleizis, zeul fulgerului, la poporul Getodac. Locul unde au fost întemeiată mănăstirea se numea Cutilă, care poate fi un nume trac. O parte dintre vlahii creștini, aduși ca constructori la Sinai, vor deveni călugări ai mănăstirii și vor sluji aici într-un dialect trac. Călătorul, geograful și orientalistul de origine elvețiană, care a descoperit așezarea Petra Johann Ludwig Burckhardt, scria pe la 1816 despre locuitorii din Sinai cu origini vlahe. Ei mărturisesc în chip unanim pogorârea lor din slujitori creștini, fapt pentru care beduinii îi numesc fiii creștinilor. Se căsătoresc numai între dânsii, alcătuind o comunitate aparte din vreo 120 de oameni înarmați. Sunt o rasă muncitoare și robustă, iar fetele lor sunt de o frumusețe deosebită printre beduini. În anul 1533, starețul mănăstirii a fost Ioachim Valahul, susținut de Petru Rareș. Toți marii domnitori români, precum Radu Vodă cel Mare, Alexandru al II-lea Mircea, Petru Șchiopu, Neagoe Basarab, Constantin Brâncoveanu, au menținut timp de 5 secole, până la secularizarea averilor mănăstirilor,
relații foarte strânse cu mănăstirea Sfântei Ecaterina, sprijinind-o cu donații consistente. Urmașii vlahilor veniți în Sinai pe la anul 550 și-au păstrat religia creștină cel puțin până în secolul XVIII. Ulterior, după mărturiile istoricilor și călătorilor, au trecut treptat la islam, fără să-și fi pierdut cu totul conștiința originilor lor creștine îndepărtate. Intrând în contact cu populația arabă localnică, și-au schimbat aspectul fizic și îmbrăcămintea. Totuși, călugării au notat în manuscrisele mănăstirii că ei prezentau un tip antropologic diferit de ceilalți beduini din peninsulă și au în dialectul lor cuvinte de origine necunoscută. În cele ce urmează prezentăm un al doilea exemplu de folosire prin secolul XVI a unui alt dialect trac pe teritoriul țării românești. O contribuție importantă la cunoașterea limbii române în perioada medievală ne este prezentată în capitolul Mărturii externe și interne despre latinitatea limbii române din secolele 15 și 16, scris de istoricul Ioan Aurel Pop. Documentul, redactat în limba latină și emis la Sighetul Marmației în 1592, este o hotărnicie prin care se atribuie nobilului Damian Mihai din Borșa drept de proprietate asupra unui teren. Autorul articolului ne face cunoscut următoarele. În acest document din 1592, redactorul lui, care era un scrib maghiar umanist, zice: "Acum n-am ce face că hotărnicirea nu voi pot da în latinește, că oamenii ăștia vorbesc sermogeticus, adică limba getică. Aflăm din această frază că limba română este denumită, pentru prima dată în izvoarele istorice, sermogeticus, în loc de sermovalachicus sau, după moda umanistă, sermodacicus, semn al îngemănării daco-romane sau geto-romane în conștiința publică, ceea ce arată că cel puțin din secolul XVI cele două componentele etnolingvistice care au conferit ființa istorică românilor, elementul roman și cel dacogetic, erau prezente în anumite cercuri elitare." Această valoroasă descoperire este precedată de către unele mărturii din aceeași perioadă, datorate umaniștilor italieni, între care Enea Silvio Piccolomini, 1405-1464, devenit papă sub numele de Pius al II-lea sau românului Nicolaus Olahus, unul dintre marii umaniști ai Europei Centrale. Reținem din citatele date de istoricul Ioan Aurel Pop pe cel considerat cel mai frumos elogiu adus românilor ca urmași ai romanilor și limbii lor de origine latină, preluat de la umanistul italian Antonio Bonfini, secretar la curtea regelui Matei Corvin, care spunea: "Românii se trag din romani, ceea ce mărturisește până în timpurile de acum limba lor, care, deși se află în mijlocul unor neamuri barbare, nu a putut fi răpusă." Deși invazii barbare de tot felul s-au revărsat asupra provinciei Dacia și asupra poporului român și asupra regiunilor geților și asupra Panoniei, totuși s-a văzut că nu au putut fi răpuse coloniile și legiunile romane care se dezvoltaseră de curând. Înnecate sub valul de barbari, ele totuși mai emană limba română și, ca să nu o părăsească nicidecum, se împotrivesc cu atâta stăruință, încât îi vezi că luptă nu atât pentru păstrarea intactă a vieții, cât a limbii. Din cele de mai sus, luăm la cunoștință faptul că existența limbii getice, sermogeticus, a fost consemnată ca fiind încă folosită în unele zone din țările române prin secolul XVI. Încheiem cu cele spuse de August Ludwig von Schlözer, 1735-1809, istoric și publicist din Göttingen, care afirma: "Acești volohi nu sunt nici romani, nici bulgari, nici vălșe, ci vlahi,
urmași ai marii și străvechii seminții de popoare a tracilor, dacilor și geților, care și acum își au limba lor proprie și cu toate asupririle, locuiesc în Valachia, Moldova, Transilvania și Ungaria în număr de milioane.